Salutare tuturor, numele meu este Sergiu și bine ați venit la al doilea video Pro Piatra. În acest video vom discuta despre un anumit tip de banner stradal din Piatra Neamț și de ce trebuie să înlocuim acest model de banner stradal cu unele mai mici și moderne pentru un oraș mai aerisit și estetic. Să începem! Astăzi vorbim despre acest tip de banner stradal pe care îl găsim în Piatra Neamț, dar și în majoritatea orașelor din România. Acest tipar de banner are trei probleme majore. Prima și cea mai importantă problemă este mărimea. Aceste bannere au înălțime de 3,2 metri și lățime de 2,4 metri. Această dimensiune nu este potrivită pentru că este mult prea mare, iar proporțiile bannerului nu sunt echilibrate raportat la mediul înconjurător. Acest tip de banner este disproporționat în raport cu mărimile clădirilor, dar și alte elemente stradale. Un astfel de banner prea mare domină vizual și este intrusiv raportat la celelalte elemente din spațiul public. De altfel, prin dimensiunea lui, blochează sau limitează perspectivele vizuale ale peisajului urban. De exemplu, în această situație, continuitatea vizuală a clădirii este perturbată de banner. Ca și impact vizual, dimensiunea bannerului trebuie să fie suficient de mare pentru a atrage atenția, dar nu atât de mare încât să fie copleșitoare, pentru că va deranja estetica urbană și armonia vizuală din zona respectivă. Este important ca bannerele publicitare să se integreze proporțional în peisajul urban pentru a nu afecta negativ percepția generală a spațiului. A doua problemă este forma acestui tip de banner, care este asimetrică. Bannerul cu un singur picior de susținere creează în primul rând o asimetrie vizuală între partea superioară și partea inferioară. Această asimetrie este deranjantă deoarece oamenii în general tind să prefere structurile simetrice, care sunt percepute ca fiind mai uniforme, stabile și coerente. În cazul nostru, acest tip de banner cu un singur picior creează și o percepție vizuală de instabilitate, dând senzația că ar putea să cadă, deoarece piciorul nu este poziționat pe centru, raportat la partea superioară a bannerului. În același timp, în cazul unei instalări necorespunzătoare, se poate crea și o instabilitate fizică, având în vedere că piciorul bannerului nu este situat perfect sub centrul de greutate al corpului superior, ceea ce poate crea un pericol pentru siguranța publică. A treia problemă este poziționarea acestor bannere, care, pe teritoriul întregului oraș, este una haotică, disproporționată și chiar potențial periculoasă, ne luându-se în considerare anumite aspecte. Vom lua cazuri concrete pe care le vom discuta în mare, pentru a înțelege anumite principii esențiale ce ar trebui respectate. În primul rând, vom analiza intersecția de la Muzeul de Istorie. După cum vedem în acest video, folosind Google Maps, avem o aglomerație vizuală mult prea mare creată de aceste reclame foarte mari, într-o intersecție în care șoferii ar trebui să fie atenți la trafic și nu la reclame. Al doilea exemplu este acest banner care este situat mult prea aproape de trecerea de pietoni. Pe lângă faptul că aceste bannere pot fi elemente de distragere a atenției pentru șoferi, ele pot să și mascheze pentru câteva secunde eventual participanți la trafic, precum pietoni sau bicicliști, atât prin dimensiune cât și prin umbra creată de dimensiunea acestora. În al treilea exemplu, vedem faptul că acest banner este poziționat exact pe centrul aleii, între un stâlp de iluminat public și o clădire, având astfel spații de trecere mai restrânse, lucru care perturbă fluxul pietonal. În al patrulea exemplu, vedem că acest banner maschează spațiul verde din acest perimetru printr-un fundal alb care creează un contrast prea puternic. Iar în ultimul exemplu, observăm că bannerul limitează foarte mult spațiul pietonal, care este oricum îngustat. Dacă se modifică dimensiunea aleii pietonale după instalarea bannerului și spațiul devine mult prea mic, atunci trebuie înlăturat bannerul publicitar din zona respectivă. Ca și concluzie, combinația acestor trei caracteristici ale acestui tip de banner contribuie substanțial la o poluare vizuală, reducând calitatea estetică a spațiilor publice. Pe lângă aceste trei aspecte, mai trebuie luate în considerare atât culorile, cât și textura suprafeței bannerului, aspecte pe care nu le vom dezvolta în acest video. Acum este momentul să discutăm despre o alternativă mai bună, bannerele digitale dreptunghiulare. Acest tip de banner oferă și rezolvă problemele pe care tocmai le-am menționat. În primul rând, un banner de acest fel are sau ar trebui să aibă dimensiuni mai mici, integrarea estetică fiind mai ușoară. Acest tip de banner are aproximativ o înălțime de 2,3 metri și o lățime de 1,3 metri. Prin prisma faptului că forma bannerului este dreptunghiulară, rezultă și o formă simetrică atât pe orizontală cât și pe verticală.
Prin dimensiuni mai reduse, aglomerația vizuală scade pentru că bannerul nu va mai domina vizual spațiul, deschizând și oportunități noi de poziționări mai strategice, minimizând astfel interferențele vizuale cu alte elemente urbane, cum ar fi scenele de circulație sau iluminatul public. Totodată, prin dimensiuni mai reduse și o formă simetrică, umbrirea creată de aceste bannere digitale va fi redusă și mai puțin haotică, creând umbre mai puțin invazive și blocând mai puțină lumină naturală pentru pietoni sau pe ferestrele clădirilor. În același timp, bannerele digitale pot schimba conținutul dinamic, oferind informații în timp real, fără nevoie de înlocuire fizică. Aceasta permite afișarea de reclame, anunțuri publicitare, informații legate de trafic și starea vremii, toate pe același ecran. Ele mai pot fi echipate cu funcționalități interactive, permițând utilizatorilor să interacționeze cu ele, de exemplu prin atingere, gesticulație sau vorbire. Pe lângă flexibilitatea informațională, vom avea și flexibilitatea fizică legată de transport, de repoziționare și montare, având în vedere dimensiunile reduse. Un alt avantaj este acela că ecranele digitale pot avea luminositatea controlată pentru a nu produce poluare luminoasă. Un ultim aspect este faptul că ecranele digitale pot include camere de supraveghere sau alți senzori care contribuie la securitatea urbană. În concluzie, în videoul de astăzi, ProPiatra propune Primăriei Piatra Neamț două lucruri. În primul rând, de a lua măsuri pentru eliminarea bannerurilor de acest tip și înlocuirea lor cu bannere digitale dreptunghiulare și, în al doilea rând, acolo unde este necesar, repoziționarea bannerului atunci când acesta limitează fluxul pietonal. Acesta a fost videoul de astăzi. Vă mulțumim că ați urmărit acest video și, dacă aveți idei sau sugestii legate de planificarea urbană pentru Piatra Neamț, vă rog să mi le trimiteți în privat. Toate bune!